să ne jucăm împreună! Azi învățăm alfabetul. Mai întâi litera A. De la Ana suge pula. B. De la Elimia-i pula. C. De la Ce frumos e Olanda, lasă tu România. litera I. De la Ia de la mine puțin, de la Dumnezeu mai mult! I din I. De la În ce an s-a născut? Parcă și îmi pasă. L. De la Lider. M. De la Muie cu ciorapul. N. De la Nasc. Iar aduc copii stricați pe lumea asta. O. De la Omega. P. De la Pâine și checea. Dă să-i cumperi lui măta checea și pula. E. De la L. Eu fac laba acum. Dar F. De la futiuți morți măchii. G. De la Găoaza-n pulă. H. De la Hristosul mătii. parte. Litera I. De la Ia-o în gură, prostule. Jangala mea-și pula în dinții mătii. K. De la kilometru. Cătălin vă trage pula în gură. L. De la La Balalighean. M. De În camia-i pula române.